Bine v-am regăsit, dragilor! Ne aflăm în sala de maturare, unde am oprit instalația de frig, ca să nu mai facă zgomot ca rândul trecut. Vă arăt ceea ce am mai realizat. Partele am livrat, altele sunt aici, urmează să fie livrate. Sunt foarte gustoase, sunt autentice. Nu le veți găsi nicăieri, pentru că, așa cum eu nu fac ce fac alții, nici alții nu fac ce fac eu. Și modul în care eu le prepar este total diferit de modul în care prepară alte persoane, alți producători. Cam așa arată, gustul este deosebit, calitatea este deosebită și nu pentru ca să mă laud, dar chiar sunt bune. Chiar sunt bune. Sunt curate, sunt sănătoase, sunt numai din lapte de capră. Și să vedem v-am regăsit, dragilor. Suntem în sala de prelucrare, după cum vă dați seama. Ceea ce vedeți este un mic lot de brânză halloumi, rețeta grecească, care așteaptă acum să fie băgat în zerul opărit pentru a-și desăvârși gustul și calitățile, după care îi voi da sare, atât cât trebuie, mentă și va rămâne până mâine să se răcească, după care va fi numai bună de mâncat. Așa că vă doresc multă sănătate și cine este amator, îl așteptăm. Toate cele bune! Bine v-am regăsit, dragilor! Suntem la fermă în această minunată zi în care îl sărbătorim pe Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, Izvorătorul de Mir, motiv pentru care vă doresc din suflet să fiți sănătoși și binecuvântați și să petreceți această zi sub ocrotirea Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, Izvorătorul de Mir. Aici am făcut ieri niște iaurt și aș vrea să vă arăt cam cum arată acest iaurt, chiar dacă a fost nevoie să folosesc acest cuvânt, arăt de 2 ori. Uitați-vă cât de ferm este și să zicem, vâscos, spre tare, datorită faptului că